video. Astăzi o să jucăm Brawl Stars din mai parte și nu uitați să rupeți de like să dați acest episod. Deci dacă nu strângeți 2 like-uri numai la episodul acesta, 2 like-uri, mă las de YouTube. Efectiv, deci dați, rupeți butonul și de like să strângeți acest episod. 2 like-uri, dacă nu strângeți 2 like-uri, mă las de YouTube. Să fie clar. Mă las de YouTube, efectiv. Deci nu uitați să dați acolo cât mai repede 15 like-uri, pentru că avem 19 like-uri. Ceva de genul. Cu Piper frumos aici față. Poate toți mă întrebați, Cristi, da, nu-i contăm așa? Nu-i contăm la un prieten, băi. Nu face power. Oleu, am văzut de asta. Hai că nu rupe asta cu băiatul. Pe-o meu n-are șansă să câștige asta. Are șansă să câștige. E bine, e bine. Ce-ar fi să facă? E bine. Mă jucăm cu Piper, băieți, pentru că, da. Come get up. Nu pot să ne contăm pe toate conturile care eu în momentul de față le am. Și pe unul care nu o să, care nu mă conectez. Știți pe ăla cu crow ăla, știți tot atât de bine, deci cauza aia nu sunt pe acele conturi. Și din cauza aia că am multe conturi. Bine că mă refer. Veți, dacă totul jucăm, hai să ne colectăm și noi pe alt cont. Revedem după ce ne-am conectat pe cont. A trebuit, am revenit, ne bagă și pe noi în joc. Am mai mulți oameni pe conturi, deci are 40 de gemuri, conturi. Și nu te încurci cu joc cu contul. Ce ce-ți veți să cumpără un Big Box, da sau nu? Am băiat pe col și din cauza aia. Băiatul nostru. Cât? Băieți, am revenit. Am uitat înapoi pe contul nostru. Și că pe Gigi Pro știți toată lumea. Deci Bees. Bă, băieți, nu știu ce să mai facem pe ăsta decât timp filmez, că nu prea mă uit la timpul de filmare, asta să știți. Păi, de față de 4 și 11, 12, 19 minute. Wow! Ce mai aventură! Sper că măcar un video. Nu la de greb, nu la de greb, nu la de greb. Tacă, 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 că permitiu așa. Poate să fie ăștia săraci.
Păi nu prea de mie sta în meciul dacă... Mystery. De barioarele are cmasile arme spune spor. Că da, mă apuc și o să cântez o mai. Deci poca e dus. Easy win, easy win. Nu să trebuie 50. Să facem pe 8. Chiar încă mai e Power League-ul solo. Băiatul meu mai are de jucat la Power League. Nu prea juca băiețel la Power League. Bă, nu să dau kick când eu nu mă duc oameni. Am ascultat video. Sper că v-a plăcut toate cele